găsit tuturor la horoscopul lunii februarie 2021. Pentru început, o să vă prezint principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se va mișca cu semnul Vărsătorului până pe 19 februarie, când se va deplasa în zodia Pești. Un fapt foarte interesant este că în acest an se vor naște copii ale căror suflete vor sosi din alte lumi și vor aduce dezvoltarea comunicării și cunoașterii pe planeta Pământ. Luna nouă din 11 februarie, în semnul Vărsătorului, va avea un efect pozitiv asupra zonelor asociate cu libertatea. Va exista un interes crescut pentru cunoaștere și comunicare. De asemenea, este o perioadă bună pentru lectură, studiu și activități științifice. Mercur, Jupiter, Venus și Saturn își vor uni toate forțele și vor începe să exercite o mare putere. Luna plină din 27 februarie, în semnul Fecioarei, ne va face să gravităm către activități practice. În dorința de a corecta lucrurile, s-ar putea să ne găsim cu ușurință reorganizând și regândind planurile. De asemenea, problemele de sănătate ar putea intra în centrul atenției noastre. Este posibil ca organismul nostru să fie mai intolerant la produsele alimentare de calitate slabă și la substanțele nocive. Această zi este potrivită pentru începerea unei diete. Pentru persoanele născute sub semnul zodiacal Taur, schimbări pozitive, multe momente plăcute și o dispoziție minunată se așteaptă în februarie. Acum, orice sarcină îți va fi la îndemână și cu siguranță îți vei atinge obiectivele. Pentru Taur, luna aceasta marchează un moment decisiv în viață. Mulți dintre voi vor avea mai multe ocazii de a obține succes, atât în sferele personale cât și profesionale. Principalul lucru este să nu-l ratezi. Vor fi disponibile mai multe posibilități și va trebui să alegeți cu atenție. Oricum ar fi, voi știți exact ce nu doriți, ceea ce vă va ușura parțial decizia. Unii dintre voi vor atrage o mare atenție la trecutul vostru. În orice caz, va trebui să faceți un efort mare pentru a vă adapta, pentru a experimenta pe deplin perioadele mai benefice care vă stau în față. Nimic nu vă va împiedica să vă simțiți rău uneori. Ceea ce vă va întrista, ceea ce vă va descuraja, este amărăciunea pe care o veți concepe față de viață. Sunteți dispuși să fiți mulțumiți cu puțin, ai spune, și totuși speranțele voastre sunt dezamăgite. Trebuie să aveți puțină obiectivitate. Recunoașteți că sunteți încă mai bine decât alte milioane de oameni și poate lucrurile ar fi mai bune pentru voi dacă ați realiza că cereți prea mult de la viață și că mijloacele voastre nu se potrivesc cu adevărat ambițiilor voastre. În februarie, Taurul va fi serios îngrijorat de a face bani. Drept urmare, veți putea găsi lacune și vă veți crește averea. Un vis vechi, care necesită mulți bani, vă va împinge la acest lucru. Cea mai productivă săptămână va fi prima săptămână din februarie. Planificați cele mai importante evenimente și întâlniri din acest moment. Trebuie să vă gândiți la dezvoltarea propriei afaceri. Aveți multe talente care vă vor conduce spre succes. Nu contează dacă aceasta este o afacere creativă sau nu. Nu vă fie teamă să renunțați la slujba anterioară cu care sunteți obișnuiți și riscați să începeți o afacere, deoarece astrele vă promit un succes amețitor. În februarie vei fi foarte fericit cu averea ta. Stelele vor însoți norocul în afaceri, veți putea găsi noi canale de abundență financiară. Nu vă fie teamă să vă asumați riscuri, deoarece acum fiecare risc va fi justificat. În special, poziția financiară a Taurului se va îmbunătăți. În prima jumătate a lunii este de așteptat un flux de numerar mare. Comparativ cu luna precedentă, nivelul veniturilor voastre va crește. Cu toate acestea, nu este recomandabil să cheltuiți toate profiturile imediat.
În partea a doua a lunii veți fi răsfățați, ascensiunea profesională nu va trece neobservată și ar trebui să fie chiar orbitoare în următoarele câteva luni de la această perioadă. Nici nu va trebui să vă plângeți de condițiile voastre de muncă, deoarece acum vi se potrivesc perfect și pentru aceasta veți primi o recompensă generoasă. Dar aveți grijă că un mic eșec profesional vă va obliga probabil să reveniți la ambițiile mai puțin îndepărtate de realitate. Poate că te-ai înșelat jucând un joc care ți-a depășit cu adevărat abilitățile. Deși este bine să forțăm puțin norocul, este totuși necesar să rămânem rezonabili și să visăm doar la ce este accesibil. Cât de norocos ești, aici se va manifesta într-un mod destul de neașteptat, datorită complicității lui Mercur. Surpriza va adăuga bucuriei tale acel vârf de fantezie pe care îl apreciezi atât de mult. Stelele se vor uni pentru a vă ușura lucrurile puțin la nivel material. Norocul tău la joc va fi mai bun decât de obicei. Acest lucru ar trebui să te bucure puțin. Începutul lunii februarie este ideal pentru căsătorie. Dacă nu v-ați hotărât încă pentru o logodnă sau o nuntă, acum astrele vă oferă o perioadă bună pentru asta. Majoritatea cuplurilor vor ajunge la cea mai înaltă idilă și se vor putea bucura împreună de momente romantice. În februarie trebuie să plecați cu siguranță într-o călătorie romantică cu jumătatea voastră. În acest fel veți întări uniunea dintre voi și vă veți cunoaște mai bine. Viața de cuplu este destul de agitată. Evenimentele neașteptate, reacțiile surprinzătoare ale soțului sau soției îți vor pune nervii la încercare. Este adevărat că îți place fantezia și originalitatea, dar cu condiția să stăpânești elementele. De îndată ce situația pare să iasă din controlul tău, te sperie sau te retragi în carapace. Prin urmare, încercați să fiți mai răbdători și mai înțelegători cu cealaltă jumătate. Nu trebuie să cereți prea mult de la partenerul vostru ceea ce el nu poate face. Poate că persoanei iubite îi lipsește libertatea. Dă-i-o și asta nu va face decât să întărească relația. Oricum ar fi, până la sfârșitul lunii, viața sentimentală va deveni veselă, fluidă, fără multă tensiune sau dramă. Veți fi relaxat cu soțul, soția sau partenerul într-o climă amoroasă impregnată de blândețe și ușurință sub egida lui Venus. La sfârșitul lunii, foști iubiți își vor putea aminti de voi. Dacă ești încă singur, poți să iei o a doua șansă și să încerci să te riști să reiei relația din trecut. Sunt șanse mari să se termine bine de data aceasta. De la 1 februarie până la 10 februarie vă veți găsi instabil din punct de vedere emoțional, așa că evitați să vă asociați cu persoane arogante. Cel mai probabil nu veți putea lupta împotriva lor și orice remarcă adresată vă va afecta sănătatea fizică. Deci nu este mult timp înainte de o criză nervoasă. Acordați atenție sistemului respirator. Este timpul să începeți să preveniți răcelile și gripa pentru a nu vă îmbolnăvi în a doua decadă a lunii februarie. Acest lucru este valabil mai ales pentru cei care sunt predispuși la astfel de boli. Este de asemenea un moment bun pentru a stăpâni exercițiile de respirație. Dacă boala vă depășește, contactați imediat un pneumolog competent în care aveți încredere. Spre sfârșitul lunii, o competiție fericită de influențe astrale în această perioadă te va face să vezi viața în roz. Vitalitatea ta va crește, apetitul va fi mai bun, vei fi plin de entuziasm și cu poftă de viață îi vei conduce pe toți. Te vei îmbunătăți chiar și în ciuda nervozității acumulate de ceva timp. Dacă vei simți că îți lipsește energia, odihnește-te. Iar cel mai bun medicament pentru tristețe este ciocolata.